Ambulanța nu pleacă deja. Păi stai mă, atunci tu trebuia să urci cu noi și să ne faci tu ceai sus și cafea. Asta mi-a fi plăcut. Așa trebuia. Da, ne îndreptăm spre ultimul lac din Munții Rila, din salba celor 7 lacuri glaciare celebre și se află la cea mai mare altitudine, dincolo de acea cascadă care se naște din el. Îmi scap acum cum se numește acel lac, au denumiri destul de pitorești: ochiul, lacrima, rinichiul, gemenii, de care am și trecut, gemenii acolo. Relieful este glaciar, asemănător cu cel din Retezat, dar foarte spectaculos, foarte spectaculos. Astăzi este sâmbătă, 11 iulie 2020. Alexandru Pascu consemnează la imagine și la prezentare Marcel Horivoianu. Salutăm echipa colegilor noștri de la Geografie Turism. Ei, mă pun cu Rita. Uite, cine nu poate urcarea, dăm la măgăruță care e bagaj. La caice să ăștia, ca tăi, nu știu. Da, sunt gri, arată bine, da.
Poftă bună. E bun? Mulțumesc. E curcubeu pe ceruguri. Hai mă, cele de bătaie că mi-e foame. La noi nu e gata? Așteptăm să facă și 3 supe într-una este aici. Aha, Sunt, 3 supe într-una sunt aici. Așa. Așa, corect, gramatical. În vârf de munte, trebuie să vorbim corect și aici. Da, în vârf de munte, chiar dacă suntem la 2007. Sigur ăsta e drum?